Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duhamin, cu fapte luminate fiind împodobit și harul arhieriei primind după vrednicie de Dumnezeu înțelepțite, Sfinte Ierarhie Iacob, la tronul cel Dumnezeu cu îndrăznire stai, rugându-te neîncetat pentru noi toți, cei ce cu mulțumire îți cântăm. Bucură-te, Sfinte Iacob, Părinte și Ierarh, mult milostiv al Moldovei! Mlădiță roditoarea lui Hristos fiind, Sfinte Ierarhie Iacob, cu evlavie te cinstim noi credincioșii, că ne dăruiești în belșugat bucurile Harului și ne înveți să ne rugăm Dătătorului a tot binele, pentru care cu dragoste de fi cântăm ție. bucură cel ce te odihnește în lumina și pacea preasfintei Trei! Bucură-te, moștenitor al făgăduințelor Domnului. Bucură-te, chip al slujirii și al smereniei. Bucură-te, cel ales între ierarhi. Bucură-te, vestitor al adevărului. Bucură-te, lucrător al rugăciunii. Bucură-te, fiu după har al Părintelui Ceresc. bucură vas precurat al Duhului Sfânt. Bucură-te raza lui Hristos în noaptea necazurilor. Bucură-te cârma bisericii la vreme de restriște. Bucură-te dascal al minostivirii. Bucură-te învățător al pocăinței aducătoare de har. Bucură-te Sfinte Iacob, părinte și erarh mult milostiv al Moldovei. Numai într-un domnul bucurații va îndemnat pe monarh Sfinte Iacob, că tu însuși ai gustat bucuria vieții monahicești și ai fost cercetat de domnul într-o lumină negrăită pentru care cântăm Aleluia. Din vârsta copilăriei sfinte, Părinte Iacob a iubit viețirea cea curată a monahilor și cu inima plină de râvnă sufletul ți l-ai pus în mâinile Domnului Hristos, în Sfânta Mănăstire Putna, unde ai cunoscut urcușul pe treptele virtuților pentru care îți cântăm așa. Bucură-te cel ce l-a iubit pe Hristos din pruncie, bucură-te copil așezat sub acoperământul Maicii Domnului, bucură-te cel ce a intrat pe poarta mănăstirii cu râvne de plină, bucură cel ce ascultării cu totul te-ai predat, bucură-te cel ce ai ucenicit la dască luminați de har, bucură-te primitor al învățăturii celei mai presus de minte, bucură cel hrănit cu nectalul rugăciunii, bucură cel ce lumii ai murit și lui Hristos te-ai dăruit. Bucură-te cel ce ai învățat taina smeritei cugetări. Bucură-te cel în care rodul dragostei ai odrăslit. Bucură-te rug al rugăciunii aprins de Dumnezeu. Bucură-te revărsare de iubire peste frații tăi și peste întregul popor. Bucură-te Sfinte Iacob, părinte și ierarh mult milostiv al Moldovei. Cunoscătorul inimilor te-a cunoscut din pânte cele mai citale, Sfinte Iacob, și precum poartă mama pe prunc, te-a purtat din putere în putere, sfințit fiind în cinul monahal, apoi ca preot ierarh, iar mai pe urmă mitropolit spre purtarea de grijă a credincioșilor pentru care cântăm Aleluia. Precum lumina nu se cuvine a sta ascunsă sub obroc, nici lumina sufletului tău nu a fost lăsată de Dumnezeu tăinuită, ci ai pus-o în sfeșnicul slujirilor, de unde ai luminat tuturor ca un alt vasire cel mare, pentru care îți cântăm așa. Bucură-te cel ce de tânăr ai primit harul preoției ca un văzător al celor nevăzute. Bucură-te cel ce te bucurai cu îngerii și sfinții de dumnezeiasca jerfă. Bucură-te rugător pentru toți înaintea Domnului. bucură cel ce ai știut să leci să deslești cu înțelepciune turma lui Hristos. Bucură-te povățuitor înțelept al fraților din obștea putnei. Bucură-te veghetor plin de dragoste asupra Sfântului Lăcaș și așezământelor lui. Bucură-te cel ales de Dumnezeu ca arhipăstor în scaunul rădăuților. Bucură-te cel ce ai adus bucurie păstoriților. Bucură-te cel ce ai înmulțit râvna ta pentru Hristos. Bucură-te cel ce ai tipărit învățături și rugăciuni spre folos duhovnicesc. Bucură-te cel ce pe românii din Transilvania i-ai alinat prin trimiterea de cărți sfinte. Bucură-te cel pe care Dumnezeu l-a iubit și l-a înălțat. Bucură-te, Sfinte Iacob, părinte și ierarh mult milostiv al Moldovei. Virtute după virtute și har după har ai adunat, albina Duhului Sfânt, iar din ierea ta cea duhovnicească pe toți ai hrănit, când în scaunul de mitropolit al țării Moldovei te-ai înălțat Dumnezeu, cărei cântăm Aleluia! Păstorul cel bun își pune viața pentru oile sale, iar tu, Sfinte Ierarhe Iacob, ai însetat și ai flămânzit ca dreptatea lui Dumnezeu, cea luminătoare de oameni, să se să sălășulească în mijlocul turmei creștinești a Moldovei, pentru care îți cântăm așa. Bucură-te, păstor însetat de mântuirea tuturor! Bucură-te, stea care pe toți ai călăuzit! Bucură-te, cel milostiv spre cei bonlavi! Bucură-te, ctitor al spitalului și al bisericii închinate Sfântului Spiridon! bucură cel ce pe înaintaș, cu iubire smerită de fiul ei, cinstit. bucură cel ce pomenirea lor cu râv ai rânduit. bucură iubitor al casei lui Dumnezeu. Bucură-te ziditor și sprijinitor al multor biserici și mănăstiri. Bucură-te povățuitor și păstor al multor suflete. Bucură-te chip lui Hristos pentru toți. bucură cel ce ai rămas pildă pentru ierarh. Bucură-te mâna lui Dumnezeu care binecuvântează întreg poporul. Bucură de Sfinte Iacob, Părinte și Ierarh mult milostiv al Moldovei, mergând din slavă în slavă, Hristos te-a rânduit Părinte al fraților tăi, până când aripile pută, purtării tale de grijă le întins peste Biserica Moldovei, Sfinte Ierarhie Iacob, iar Duhul Sfânt s-a revărsat în milele, inimile celor păstoriți, pentru care împreună cu ei strigăm lui Dumnezeu, Aleluia! Și către tine, Sfinte Iacob, ucenicii au zis, Ava, Părinte, că Duhul Sfânt i-a învățat cine i-a născut într-un Hristos, iar toți cu evlavie te-au ascultat și te-au urmat, precum și noi ne silim să facem și îți cântăm. Bucură-te cel ce ai știut să zidești pe temelia bună pusă de înaintaș. Bucură-te cel ce ai unit în inimă și în mintea ta viețuirea de obște și cea și hăstrească. Bucură-te cel ce curmăitor și povățuitor ai fost amândoura. Bucură-te cel ce cu vioșilor si la Paise și Natan -na le-ai fost părinte, bucură-te cel ce binecuvântare roditoare ai dat peste multe lucrări, bucură-te cel sub al cărui purtare de grijă mănăstirea Putna și hăstriile sale au înflorit, bucură-te cel ce împreună cu egumenii acestora lucrarea lui Dumnezeu a înfăptuit, bucură cel ce spre dragoste ai povățit pe toți, bucură-te cel ce te-ai făcut pildă de răbdare și smerenie, bucură-te toiag înverzit al mănăstirii, bucură-te pentru orice lucrare a lui Dumnezeu. bucură cel prin faptă și cuvânt ți-ai înscris numele în cartea vieții. Bucură-te, Sfinte Iacob, Părinte și Erarh, mult milostiv al Moldovei! râvna ai casei lui Dumnezeu, având în sufletul tău, ai înnoit și împodobit mănăstirea Putna, pe care ai numit-o Maică și Moștenitarea ta, pentru care îl slăvim pe Dumnezeu, Cel ce te-a însuflețit spre tot lucru bun, cântându-L Aleluia! Dragostea ta cea din tâi nu ai uitat-o când Dumnezeu te-a așezat în alte slujiri, și cu smerenie și râvnă te-ai și ți-ai îngrijit mănăstirea de metanie, ca pe o mică duhovnicească, iar apoi a înfățișat o noită în ei titor, Sfântul Voivod Ștefan, pentru care îți cântăm toți cei ce ne bucurăm de râvna ta. Bucură-te, fiul recunoscător al mănăstirii tale, bucură-te ei ți-a fost încredințată, bucură-te vrednic urmaș al întâiului ei ctitor, bucură-te cel ce dintr-un început cu smerenie spre aceasta te-ai plecat, bucură -te, cel ascultat de părinți cu dragoste, bucură cel ce ai ferecat cu argint icoana Maicii Domnului, făcătoare de minuni, bucură cel ce sfinților apostol Petru și Pavel locaș nou le-ai zidit, Bucură-te cel ce ca un proroc ai prevăzut primejdea ce avea să vină asupra mănăstirii. Bucură-te cel ce ai pregătit-o pentru a înfrunta vremuri grele sub stăpânire străină. Bucură-te cel ce pe cele văzute le-ai înfrumusețat și pe cele nevăzute le-ai sfințit cu lucrarea ta. Bucură-te cel ce ai făcut din putna o grădină a Maicii Domnului. Bucură-te cel ce pe toți i-ai ajutat după putere. Bucură-te Sfinte Iacob, Părinte și Ierarh, mult milostiv al Moldovei. Cine a fost întristat? iar tu să nu fi întristat, cine a plâns, iar tu să nu fi plâns cu el, cine a fost sărac, iar tu să nu-ți și sufletul pentru el. De aceea a ușura poporul credincios care nu avea odihnă să surobia cea amară. Milostivul Dumnezeu te-a ales pe tine, Sfinte Iacob, care îi cântai pururi aleluia. De suferința aproape lui tei, rănit cu rana adâncă și nu ai răbdat nedreptatea și lacrimile celor asupliți, și ca un moi te te ridicat împotriva răului și l-ai oprit cu râvna ta și cu darul lui Dumnezeu care a fost în tine pentru care îți cântăm așa. Bucură-te, inimă de aur, în care au încăput toți păstoriții. Bucură-te, cel ce te-ai mânostivit de suspinul vădăvelor și de plânsul copiilor. Bucură-te, nou, gură de aur, care ai înfruntat pe mai mari lumii pentru cei mici necăjiți. Bucură-te, mult milostiv următor al Sfântului Nicolae. Bucură-te cel ce nu te-ai înspăimântat de amenințări. Bucură-te cel ce în fața prigoanei nu te-ai plecat. Bucură-te cel ce nu te-ai lăsat înduplecat să calci blestemul asupra dării nedrepte. Bucură-te cel ce ai pus slujirea aproape lui mai presus decât slava lumii. Bucură-te cel ce după ce ai lăsat cinstea arhieriei ca un părinte al țării ai fost cinstit. Bucură-te cel pe care poporul nu l-a uitat pentru binele făcut. Bucură-te ales lucrător a milei lui Hristos, bucură-te al săracilor ajutători, bucură Sfinte Iacob, părinte și ierarh mult milostiv al Moldovei. În Moldova, cărțile de învățătură lipsind, tu ai tipărit cărți spre folosul de obște, Sfinte Iacob, și astfel cu credință și iubirea de Dumnezeu pe mulți ai împodobit, pentru care mulțumind lui Dumnezeu îi cântăm Aleluia. Ai primit, Sfinte Iacob, darul înțelepciunii omenești și l-ai înmulțit dăruindu-l și altora, cu multă râvnă și osteneală, dar tuturor le-ai spus că cele netrecătoare sunt mai de preț decât cele trecătoare și cele de aici sunt scară pentru cele veșnice și cu adevărat veselitoare pentru care îți cântăm. Bucură-te cel dăruit cu știință din afară și cu cel cea dinăuntru. Bucură-te cel ce ți-a echivernisit darurile cu înțelepciune pe fiecare după rostul său. Bucură-te cel ce cu duiasă inimă ai dorit mântuirea tuturor creștinilor ortodoxi. Bucură-te cel ce pentru aceasta hrana cuvântului te-ai ostenit a le oda. Bucură-te cel ce la bună lucrarea a tipăririi de cărți sfinte te-ai silit mereu. Bucură-te cel ce ai căutat luminarea sufletelor copiilor și buna lor creștere în Hristos. Bucură-te învățător al cuvintelor duhovnicești, ale rugăciunilor și virtuților. Bucură-te cel ce ai întemeiat prima școală pentru copiii de la sat, bucură-te cel ce pentru toți copiii la Hristos Domnul le ai chemat, bucură-te cel ce ai povățit pe părinți să-și crească prunții spre mântuire, bucură-te cel ce învățăturile Sfinților părinți le-ai dăruit neamului tău în limba lui, bucură-te cel ce ai socotit știința de carte lumină spre lauda lui Dumnezeu, bucură-te Sfinte Iacob, părinte și ierarh mult milostiv al Moldovei. Cine va putea spune dorul tău spre viețuirea si hăstrească, Sfinte Iacob? Cine va putea cunoaște dragostea ta pentru sfințita rugăciune? Cine ți-a primit întristarea inimii în taina păcăinței și a învierii sufletului prin iertare decât numai unul Dumnezeu cărei cântăm Aleluia? Iubitor de viață si hăstrească ai fost, Sfinte Iacob, din tinerețea ta, dar Duhul cel prea sfânt te-a purtat acolo unde Părintele Ceresc a știut că este de folos pentru a împlini gândul său cu tine, iar spre sfârșitul vieții ți-a dorit haina de săvârșită a smerenii și a liniștii pentru care îți cântăm așa. Bucură-te cel ce inima ți-ai dăruit lui Hristos, bucură-te cel ce nu ai iubit nimic mai mult decât pe El, bucură-te cel ce ți-ai hrănit sufletul cu numele Domnului, bucură-te cel ce cu smerenie te-ai împodobit ca și cu platoșă. Bucură-te cel ce cu ascultare ai înfrânat pe cel potrivnic. Bucură-te cel ce ai sfințit pământul cu lacrimile tale, cele de umilință. Bucură-te minte ridicată la ceruri încă din această viață. Bucură-te tainic săvârșitor al rugăciunii celei neîncetate. Bucură-te cel ce simțindu-ți trecerea aproape la sihăstria putnei ai mers. bucură cel ce acolo ai primit marea schimbă, schimă de la duhovnicul tău cu viosul Nathan. Bucură-te, foc al iubirii sfinte din focul adus de Hristos pe pământ. bucură cel ce încălzești inimile noastre cele reci. Bucură-te, sfinte Iacob, părinte și erarh mult milostiv al Moldovei. Întreaga viață ai cugetat la întâlnirea cu Hristos, dorirea ta, sfinte Iacob, că facerea lumii și a omului întruparea și pătimirile Domnului învierea și toate cele ce El a făcut pentru noi, le-ai avut mereu înaintea ochilor și cu lacrimi îl slăveai cântându-le Aleluia. Mlădiță dintr-o viață sfântă de părinți duhovnicești care au drăslit o floare aleasă, te-a arătat Sfintei Ierarhie Iacob, tuturor în vremea viețirii tale, iar purtarea ta de grijă pentru popor, ca pe un nou Avram duhovnicesc, te-a arătat lăcaș ceresc, dobândind în lumina prea Sfintei Treimi pentru care îți cântăm. Bucură-te, după duh al mitropolitului Antonie și al vrednicilor lui Naintaș. Bucură-te cel ce viața sfinților strămoși ai cinstit-o. Bucură-te părinte iubit și sfințit de ai tăi fii duhovnicești. Bucură-te iubitor al curăției și a întregii feciorii. Bucură-te următor al sfântului Eftimie cel Mare. Bucură-te cel ce bine te-ai pregătit pentru întâlnirea cu Mirele Hristos. Bucură-te cel pe care gândul la moarte nici când nu te-a părăsit. Bucură-te Cel ce la Putna ți-ai pregătit din vreme mormântul. Bucură-te Cel al cărui trup în chip smerit a fost pus în pământ. Bucură-te Cel ce te-ai odihnit la sânul Maicii Duhovnicești în biserica mănăstirii Putna. Bucură-te Cel ce ai fost plâns de ucenici și de popor. Bucură-te Cel al cărui mormânt s-a făcut loc sfânt de rugăciune. Bucură-te Sfinte Iacob, Părinte și ierarh mult al Moldovei. Hristos, Domnul, mirele cel iubit al sufletului tău, te-am remit în brațele sale, vas curat și plin de har, iar tu porți acum și ruga noastră, mijlocind pentru noi toți în fața treimii celii de oființă și nedespărțite, Dumnezeului celui viu și adevărat, pe care îl slăvim cântând Aleluia. Pentru dragostea ta de Dumnezeu și de semeni, monahi și binecredincioși creștini te-au păstrat în inimile lor, cinstindu-te ca pe un sfânt părinte, iar când a binevoit Părintele Ceresc, lumina ta a strălucit bisericii pentru care într-un glas îți cântăm. Bucură-te Cel ce la vreme potrivită sfintele tale moaștenile a arătat. Bucură-te Cel ce de părinții mănăstirii cu evlavie în l ai fost așezat. Bucură-te izvor de bucurie pentru oapștea ta. Bucură-te Cel ce împodăbești cerul sfinților cu chipul tău cel sfințit. bucură -te Cel al cărui smerenie pe mulți ai îndreptat. bucură -te Cel ce dai sfat potrivnic celor ce se roagă ție. Bucură-te inimă înfrântă și smerită în mijlocul lumii. Bucură-te cel ce ne înveți să nu ne plecăm Duhul lumii, ci să rămânem credincioși Domnului. Bucură-te cel ce ai unit prin rugăciune cerul cu pământul, iar acum unești pe cei dezbinați. Bucură-te cel ce ai povățuit oameni feluriți, făcându-te tuturor toate. Bucură-te cel ce iertare ne-ai învățat. Bucură-te chip al blândeții și al înțelepciunii. Bucură-te, Sfinte Iacob, Părinte și Erarh, mult milostiv al Moldovei! Fericit e Sfinte Iacob, cel ce mari daruri ai primit în viața pământească și de mai mari și duhovnicești daruri te înfrănecește în Împărăția lui Dumnezeu, pentru care te rugăm să ne lăcăulăuzești pe noi cei ce cântăm Aleluia! Viață îngerească pe pământ ai trăit, iar acum împreună cu cetele Sfinților, lăcașurile cele veșnice, te veselești revărsând har de sus asupra noastră, a celor care ți-aducem cu inimă smerită cântare de laudă. Bucură-te cel ce aduci vindecare de boli trupești și sufletești, bucură-te ocrotitor al copiilor și al tinerilor creștini, bucură-te stâlp de foc al adascărilor celor evlavioși, bucură-te întărirea păstorilor credincioși, bucură-te cel ce împreună cu ceata sfinților erahmii bucură-te nădejdea monahilor, bucură-te limana sihaștrilor, Bucură-te învățător al răbdării și al înfrânării, bucură-te cel ce aduci curăția și înțelepciunea de sus, bucură-te cel ce lucrezi împreună cu noi talanții pe care ni-a încredințat Dumnezeu, bucură cel ce aduci pacea celor învrășbiți! bucură-te rugător pentru mântuirea noastră, bucură-te Sfinte Iacob, Părinte și Erah, mult milostiv al Moldovei. O fericite, părinte, păstor al neamului tău, mărturisitor al lui Hristos, stâlp neclintit al bisericii, la tine venim cu milință și cu toată nădejdea te rugăm, cere milostivire pentru noi la părintele cel milostiv al fiului tău, cel ce s-a răstignit și a înviat pentru noi, la preasfântul și de viață făcătorului Duh, Dumnezeul nostru, care îi cântăm din inima Aleluia. O fericite părinte, păstor al neamului tău, mărturisitor al lui Hristos, stâlp neclintit al bisericii, la tine venim cu milință și cu toată nădejdea te rugăm, cere milostivire pentru noi la Părintele cel milostiv al Fiului Tău, Cel ce s-a răstignit și a înviat pentru noi, la preasfântul și de viață făcătorului Duh Dumnezeului nostru, care îi cântăm din inima Aleluia. O fericite Părinte, păstor al neamului Tău, mărturisitor al lui Hristos, stâlp neclintit al bisericii, la Tine venim cu milință și cu toată nădejdea te rugăm, cere milostivire pentru noi la Părintele cel milostiv, la Fiul Său cel ce s-a răstignit și a înviat pentru noi la preasfântul și de viață făcătorul Duh, Dumnezeul nostru, care îi cântăm din inima Aleluia. Mlădiță răditoare a lui Hristos, fiind Sfinte Ierarhie Iacob, cu evlavie te cinstim noi credincioșii, că ne dăruiești în belșugat bucuriile Harului și ne înveți să ne rugăm dătătorului a tot binele, pentru care cu dragoste de fi cântăm ție. Bucură-te cel ce de odihnești în lumina și pacea preasfintei trăimi, bucură-te moștenitor al făgădințelor Domnului, bucură-te chip al slujirii și al smereniei, bucură-te cel ales între ierarhi, bucură-te vestitor al adevărului, bucură-te lucrător al rugăciunii, bucură-te fiu după har al Părintelui Ceresc, bucură-te vas preacurat al Duhului Sfânt, bucură-te raza lui Hristos în noaptea necazurilor. Bucură-te, cârma bisericii la vreme de restriște! Bucură-te, dascăl al milostivirii, Bucură-te, învățător al pocăinței aducătoare de har! Bucură-te, Sfinte Iacob, părinte și erarh mult milostiv al Moldovei! Cu fapte luminate, fiind împodobit și harul arhieriei primind după vrănicie de Dumnezeu înțelepțite, Sfinte Erarhie Iacob, la tronul cel Dumnezeu cu îndrăznire stai, rugându-te neîncetat pentru noi toți cei ce cu mulțumire îți cântăm! Bucură-te, Sfinte Iacob, părinte și ierarh, mult milostiv al Moldovei, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.